Eu mă numesc Lidia Jubea, reprezint Asociația Obștească Centrul Tineretului Spectru, în calitate de președinte. În activitatea Asociației Obștești, Centrul Tineretului Spectru, care activează din 1999 încoace, am beneficiat de mai multe proiecte investiționale pentru dezvoltarea comunităților, satelor din Republica Moldova. Mă refer la proiectele implementate în satul Iermoclia, Feștelița, Brezoaia, proiecte de aprovizionare cu apă potabilă, renovarea sistemelor și instalarea însăși a turnurilor de apă. În raionul Orhei am implementat proiect de aprovizionare cu apă potabilă în satul Piatra și satul Jelăboc. Mai apoi, în 2012-2013, implementarea 3 proiecte, tot la fel finanțate de către Biserica lui Iisus Hristos a Sfinților din zile din urmă, deci proiecte, fiecare proiect la $100.000 în satul Elizaveta Bălț, Balțata Criulieni și Feștelița Ștefan Vodă. Și 2014 implementarea proiectului de aprovizionare cu apă potabilă în Capaclia, Cantemir, și actualmente suntem în realizarea proiectului, contract încheiat cu biserica în 2014 pentru orașul Căușeni. Foarte mari mulțumiri tuturor celor care au contribuit la acumularea surselor financiare și celor care au donat aceste surse financiare. De aceea, la general, cetățenii când vorbesc așa și spun: aduceți mulțumiri tuturor credincioșilor care au beneficiat și au făcut posibil să ajungă această finanțare pentru noi, ca să ne ridicăm și noi nivelul și să beneficiem de apă potabilă.